Cine ar putea fi candidatul la președinție din partea AUR? Pentru că mai aveți un an, maxim. Rămâne să vedem pe cine îl scoatem. Noi ne-l-am fi dorit foarte mult, știți bine, pe președintele Academiei, însă dânsul nu are propensiunea asta politică. Nu vrea să-și pună pielea la saramură. Și atunci, deci nu vrea să intre în bătaie. Nu vrea să intre în bătaie. Pentru că ați vorbit cu el? S-a discutat cu el? Da, eu am vorbit. Eu am vorbit cu domnul Ioan Laurea. Noastră ați vorbit chiar cu domnul Pop, da? Da, da. Și chiar n-ar vrea sau nu vrea? Adică a respins decis ideea asta? Nu, n-a respins-o decis, dar se simțea că este evaziv, că se schivează, și că nu-i surâd de ideea. Nu vrea să fie pus la zid și lovit. Nu știu din ce motive. Probabil că nu are structura de trebuință pentru asta, însă el pentru noi ar fi fost un candidat ideal. Alimitări, dacă nu găsim altul din afara partidului, facem cum se procedează de obicei. Sondaj în interiorul partidului. Bun, e clar, George Simion. Adică este George și mergem mai cu George. Mai dați bani pe sondaj că n-are rost. Exact, mergem cu George și asta este. Da. Numai că vor fi un șir de alegeri în 2024. La da. Fel va trebui să sunt veniți toate. Cu o sunt propunere, toate, da? Da. Va trebui să veniți cu o propunere pentru postul de prim-ministru. Omul care ar putea să conducă România dacă AUR va ajunge așa cum sperați dumneavoastră. Cine ar putea fi acel personaj? Chiar în interiorul partidului. Da, nici eu nu pot să vă spun în clipa asta cine ar putea să fie prim-ministru. L-am avut pe Călin Georgescu atunci în campania electorală din noiembrie. Eu rog Călin Georgescu ăsta că e bun de toate. Acum nu mai văd, da. Da, nu pot să vă zic. Aș bate câmpii, aș improviza. Am înțeles, dar există o preocupare în sensul ăsta să gândește cineva la bineînțeles. Ce vă așteaptă? Da. Da, va fi un maraton de 4 alegeri. Va fi complicat. Și, repet, suntem în 2022. Cam ăsta e anul pe care îl mai aveți să vă gândiți, dar nu foarte mult. Adică la finalul anului trebuie să-l aveți totul pus în cutie. În așa fel încât 2023 e de anul de... Că după aia toată lumea da, începem să intră în campanie. Motoarele, da.